Vindem, dragii mei, murături, gemuri. Ce mai făcut pe aici, mami, de mâncare? Hai, prezintă. Bulion. Unde-i sosul ăla de paste? Aici este bulion. Aici este gem de prune. Astăzi mere pentru prăjitură. Gem de căpșuni. Fasole verde. Fasole cu bulion. Zacuscă 2025. Pastă de ardei. Pastă de ardei. Pastă de pișcoș. Tocană de legume. Și unde-i sosul ăla ce-ai zis de paste? Sus. L-ai dus la Mureș? Nu, Dorece trebuie să fie undeva. Ai Tocană. Aici este murătură. Aici este tarhon. Am spus ceva, ca să Aici faci este varză cu ardei. tarhon pentru ciorbă de fasole. Gogoșar. Ava. Vin. Sos pentru paste. Ia uite, sos pentru paste. Din ce ai făcut? Din roșii, din Roșii, usturoi, ce mi-ai spus? și ceapă. Aici fierbe vinul. Fierbe vinul. Must, ce asta? Miroase vin. Și țuică, totul bio. Și pe Ava.